Bă, frate, nu știu ce se întâmplă. Eu nu mai simt spiritul sărbătorilor cum îl simțeam odată în anii 2000. Nu mai vin colindătorii, nu mai cântă nimeni. Nu mai simt spiritul, nu mai este chestia aia frumoasă, scripirea aia. Da, frate, ai dreptate. Nu mai sunt tradițiile cum erau odată. Ia, deschideți porțile, să intre Coline, deschideți fetelor să intrăm, haideți! Hai liniuili și darbe flori, prin sat vin colindători. Hai liniuili și flori de măr. Hai liniuili și darbe flori, prin sat vin colindători. Hai liniuili și flori de măr. Aoleu, au venit colindătorii, au venit să ne ia banii, vai! Ascunde-te, ascunde-te! Tu ai lăsat poarta aia deschisă sau cine a lăsat-o? Nu am lăsat eu ușa, tu ai lăsat-o. Eu n-am chef să dau bani la colindători. Am plecat de aici. Ați zgârciți, fată! Hai, fată, să mergem la altă casă la colindat, că aici nu primim nimic. Haideți să Hai liniuili și darbe flori, prin sat vin colindători. Hai liniuili și